Arabia Saudită a produs surpriza Cupei Mondiale învingând Argentina cu 2-1, chiar dacă Messi a deschis scorul și argentinenii au condus la pauză, saudiții au întors meciul în repriza a doua. Doi fotbaliști antrenați în trecut de românii, Răzvan Lucescu, Laurențiu Regencam sau Ciprian Panait, au produs primul șoc al Mondialului din Qatar. Cum s-a resimțit acest veritabil seism în țara care găzduiește campionatul mondial, ne spune colegul meu, Cristian Mândru. Cristi, bună seara, te ascultăm! Bună seara, Teodora! Bună seara și celor de acasă care se uită acum la noi. Da, a fost un șoc mare astăzi, victoria Arabiei Saudite în fața Argentinei, mai ales că trupa lui Messi e considerată ca una dintre marile favorite la acest turneu final. Da, s-au mirat și catarezii, au fost la al doilea meci al zilei pe care l-am comentat, Danemarca-Tunisia, și la masa presiei toată lumea era mirată de acest rezultat. O victorie incredibilă a saudiților, așa cum spuneai și tu, cu doi jucători care au fost antrenați în trecut de tehnicieni români. A venit și o primă surpriză, așadar, la acest turneu final, după ce până acum rezultatele fusese unele normale, conform pronosticurilor în primele partide. Toată lumea este mirată, așa e, chiar dacă saudiții au câțiva jucători interesanți acolo, de o anumită valoare certă, însă iată că vin și surprizele, pentru că nu e așa, de aceea este frumos mondialul și pentru rezultatele surprinzătoare care pot apărea.